Salutare! Avem astăzi la reparat un uscător de filament de la Sanlu, despre care clientul zice că dă eroare 1. Să-l desfacem foarte frumos ambalat, trimis în service. Ia să vedem. Transformator. Eroare 1 la temperaturi mai mari. Uscătoarele astea au două probleme în general. Odată termistorul, dar nu dă eroare 1 la temperaturi mai mari, dă eroare 1 la câteva secunde după ce îl bagi în priză. Și a doua problemă, MOSFET-ul care controlează elementele astea de încălzire cedează des. Hai să facem și o probă. Așa. Ce ar trebui să vedem aici la temperatură, dacă trece de temperatura setată, hai să setăm noi o temperatură mai mică, nu a dat eroare 1, deci dacă ar fi fost termistorul, ar fi dat eroare 1 în câteva secunde, 2, 3, 4, 5 secunde de la pornire. Deci cel mai probabil e din MOSFET. Și dacă e din MOSFET, temperatura citită de termistor, de fapt temperatura din uscător, o să treacă de temperatura setată și o să se oprească la 70 de grade, unde e temperatura maximă a uscătorului ăsta. Hai să vedem dacă trece de 40 de grade. Dacă ajunge la 45 de grade, cel mai probabil e din MOSFET-ul care controlează când să oprească elementele de încălzire. Da, mie mi-e destul de clar. Cel mai probabil MOSFET-ul trebuie înlocuit. Hai să-l desfacem să vedem ce se întâmplă. Unde sunt uneltele mele de desfăcut? Și mai trebuie spatulă. Dărâmăm tot pe aici. Hai să încercăm să-l desfacem. Nu. Am o șurubelniță mai ascuțită. Nu vrea. Foarte stupid modul de prindere și de închidere.
Haide, mă. N-a durat decât o viață. Ok. Să dăm un pic mai aproape. Avem de desfăcut aceste 4 șuruburi, dar să facem un pic curățenie înainte. Ar trebui să vedem pe placă în zona asta de aici, undeva în zona asta, cred că se și vede, dar oricum o să ne uităm la microscop. Degajăm foarte multă căldură, se vede o urmă de arsură în zona asta, dar ne uităm mai bine la microscop. Ceva se întâmplă aici. Ok. E o problemă destul de comună la uscătorul ăsta, la S2, și din păcate nu știu cum se poate rezolva. E o problemă de design și apare doar la modelele la care au pus ventilator. La cele fără ventilator nu am întâlnit. În sfârșit. Ok. Să ne uităm noi la microscop. E vorba de MOSFET-ul ăsta de aici. Nu se vede prea bine pe cameră, dar în realitate zona asta de aici este destul de îngălbenită. O urmă de arsură. Nu sunt sigur totuși dacă e din 15N10. Ok, hai să vedem dacă reușim să îi dăm de cap, dar mai întâi să măsurăm un pic. Mie mi-e destul de clar că ăsta e în scurt, dar sau nu? Ba da. Ok, e destul de clar, e în scurt, trebuie să-l schimbăm. Bine că am reparat atât de multe încât am în stoc. Punem puțin plumb ca să-l dezlipim mai ușor. Și să rupem padurile.
Good enough. Puțin flux. Dacă am și pornit pompa, merge. Încălzim de jur împrejur ușor. Se vede aici o crăpătură? Nu. Să vedem dacă putem să le ridicăm. Încă nu. Gata. Să curățăm un pic zona. Oribil. Dar fără microscop nu arată chiar atât de rău. Niște fluturi din ăsta mai de temperatură un pic mai înaltă, fără plumb. Pe aici se va răci MOSFET-ul, deci ar fi bine să fie destul de încărcat. Looks good to me. Să caut și MOSFET-ul. Magie, l-am găsit. Punem un pic de flux. Și le lovim din nou cu aer cald. Dacă n-aș fi incompetent, poate ar și merge. Punem un pic de flux aici. Ups. Where are you going? Pare că s-a lipit. Wow, cât de mult e pe aici. Ia să vedem. Pare așezat destul de bine. Și în partea asta. Ok, hai să mai luăm din mizeria asta de aici. E un pic prea mult. Perfect. Așa va rămâne pe vecie. Sau până la următoarea intervenție. Pentru că foarte mult nu ține.
Ok, să arăce suficient cât să îi dăm cu alcool izopropilic. Ca nou. Arată ca nou. Bețișoare de urechi. Nu a mai rămas decât să-l asamblăm și să-i facem o probă. Arată perfect. Să înceapă chinul. Asta arată un pic ciudat. Cu siguranță asta e partea cea mai nasoală. Mai ales dacă ești incompetent ca mine. Haide. Montatul este invers față de cum l-ai desfăcut. Doar că mai greu. Finally. Acu e acum. Nu cred că se poate gândi cineva la un mod de a prinde restul componentelor decât atât de oribil. Come on, Sanlu. Finally. Prindem șuruburile provizoriu pentru un test. Ajunge. Să vedem dacă s-a reparat reparația. Să vedem dacă acum oprește elementele de încălzire când ajunge la 40 de grade sau problema e din altă parte. Mă îndoiesc, dar există și posibilitatea asta. Cu Sanlu nu te plictisești niciodată.
Vedem dacă se încălzește. În momentul ăsta ar trebui să întrerupă și practic MOSFET-ul să conducă. Am mai observat că după înlocuirea MOSFET-ului setezi o temperatură și se duce cu un grad mai mult. Posibil să nu fi pus fix același MOSFET? Ba nu, l-am pus pe același cod. Posibil așa să fie el, din fabrică. Îl mai lăsăm 2 minute. Ok, cred că e suficient cât să ne dăm seama că reparația a fost un succes. Zona nu pare să se încălzească. Deci putem să-l marcăm ca reparat. Și acum să vedem dacă mai nimerim capacul. Unde l-am pus? Aici. Astea sunt bine. Trebuie să-i punem și șuruburi. Nu e obligatoriu, dar e ideal. Să pui înapoi tot ce ai dat jos. Dacă nu ești incompetent. S-a dus. Cam atât. Până data viitoare, numai bine.